Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine. Luna aceasta, colecția Biblioteca de Proză Contemporană aniversează un an de la apariție, iar editura Litera a avut o idee curajoasă de a aduce la un loc scriitori, prozatori români contemporani, să-i pună să genereze împreună una dintre cele mai impresionante colecții ale zilelor noastre, una care reușește să ne ajute să evadăm din cotidian, dar și să facem descoperiri noi. Iar o descoperire care o să vă placă foarte mult este cartea Translucid, romanul care de altfel a fost selectat la concursul de manuscrise, primul roman din 2021, organizat de editura Litera. S-a situat chiar pe primul loc și deloc întâmplător acest lucru. Ligia Pârvulescu, bun venit la Europa FM! Bună ziua, bine te-am găsit și mă bucur foarte mult de invitație, mă bucur să fiu aici. Oamenii o cunosc pe Ligia Pârvulescu mai mult ca poetă și asta de la debutul din 2014. Iată între timp că s-a făcut trecerea și spre o altă zonă. Da, aș lua cu începutul. Cât de greu este să mai fii scriitor în zilele noastre, scriitor în România? Da, este un lucru frumos să fii scriitor. Ai acces la tot felul de lumi pe care poți să le creezi și în care se întâmplă tot felul de lucruri. În România și ca și peste tot, de fapt, greutatea a fost cumva ușurată prin faptul că există acest acces la online, comunicarea este instantanee și practic poți să ai acces la informații și implicit la surse de inspirație din orice colț al lumii la un click distanță. Deci este totul foarte la îndemână din punctul acesta de vedere. Precum și tot felul de alte surse de inspirație care se găsesc tot timpul în jurul nostru. Viața este făcută din evenimente, din comunicare, din interrelaționare și dacă ești atent și ești un bun observator, poți să găsești acest lucru absolut oriunde mergi și indiferent cu ce te ocupi. Da, deci este ok din punctul acesta de vedere. Noi ne place să ne plângem că nu se mai citește, noi fiind cei care nu mai citim și ne plângem că nu se citește în jurul nostru, nu știu, așa se zice. De ce nu citesc românii pe cât de mult ne-am așteptat sau pe cât de mult vedem că se citește în alte colțuri din lume? Unde crede Ligia Pârvulescu că ar fi problema? În ceea ce punem pe piață, în ceea ce pun autorii pe piață sau în alte zone? Cred că producția literară de la noi este prolifică, să spun așa, adică se scrie și se scrie literatură de calitate. Accesul la literatură este foarte, foarte facil, iar faptul că oamenii citesc mai puțin pe lângă greutățile de zi cu zi, eu cred că se întâmplă și din cauza educației, adică probabil că acei ani petrecuți acasă ori este o problemă de comunicare în familie sau nu există acest obicei în familie, deci o problemă care vine probabil din trecut cumva. Și bineînțeles, această educație de acasă poate fi continuată și cu cea de la școală, adică cumva să se pună accentul pe acest lucru și în școală. Cât de important este să citești o carte, că îți deschide un cu totul alt univers decât un film făcut după acea carte, deși bineînțeles și filmele sunt extraordinare, dar e foarte bine să fie completate cu partea scrisă, pentru că este ceva mult mai complex și îți face mintea să gândească mult mai bine și pe coordonate mult mai largi, ca să spun așa. Bine, principalul avantaj al unei cărți față de film este că poți să-ți creezi în mintea ta propriul film. Exact, așa este. Mai există încă o discuție în societatea românească referitoare la conținutul cărților și se vorbește foarte mult de modul în care sunt împachetate cărțile, că de multe ori este mai mult formă decât fond. Există cumva această percepție și în rândul unui scriitor român că sunt foarte multe cărți care au foarte mare succes și care sunt propulsate acolo pe primele locuri doar de modul în care sunt împachetate, prezentate, ca să fiu mai tehnic, de marketingul din jurul lor.
Cred că există cărți și cărți întotdeauna și pe orice fel de piață, din orice fel de țară există această preocupare pentru marketing și este normal ca ea să existe. Cărțile care sunt marketizate sunt adresate unor diverse segmente de cititori, mă gândesc, și atunci sunt promovate în feluri diferite, însă în momentul în care ai o carte bună și te ocupi și de marketingul ei și este și bine promovată și transmite niște lucruri care trec de suprafață, este cu atât mai bine și este de dorit lucrul ăsta și cred că lucrul acesta totuși se întâmplă. Nu cred că pe piața de carte din România sunt promovate exclusiv cărți care au succes la public, dar nu prea găsești ceva între coperți. Bineînțeles că există tot felul de asemenea situații, dar eu cred că este contrabalansat. Există o calitate a literaturii române și lucrul ăsta cred că este promovat în măsura în care se ajunge la cât mai multă lume cu asemenea cărți, este cu atât mai bine și mai de dorit să se întâmple. Într-o lume atât de aglomerată și sunt o groază de mesaje care încearcă să ne capteze atenția, cât de greu sau cât de ușor se poate face remarcat un scriitor român și să mai câștige și locul întâi și să ajungă, iată, cu Translucid într-o colecție, într-o selecție de cărți, să zic, atât de selectă a autorilor contemporani români. Cât de greu sau cât de ușor este să te faci remarcat pe această piață? Ce pot să spun este experiența mea legată de acest concurs. Sinceră să fiu, a fost pentru mine o mare surpriză să câștig. Nu mă așteptam. Știu că au fost foarte multe manuscrise la un moment dat, am aflat, deși nu am urmărit așa cu foarte mare atenție, pentru că, repet, nu făceam mari speranțe, dar la un moment dat am aflat că au fost peste 100 de manuscrise selectate în concurs și în acel moment am zis ok, deci putem să mergem liniștiți mai departe, ca să spun așa, mi-am văzut de viața mea. Și a venit ca o bombă, deci nu mă așteptam. A fost o mare, mare surpriză și, bineînțeles, o mare bucurie. Ce pot să spun? Am trimis manuscrisul și lucrul acesta s-a întâmplat. Chiar a fost o zi pe care o să mi-o aduc aminte toată viața, ca să spun așa. O mare bucurie și o mare surpriză. Deci, da, n-am avut speranțe, dar așteptările au fost foarte ușor să-mi fie depășite în această situație și chiar m-am bucurat foarte mult, foarte, foarte mult. Cum s-a născut romanul Translucid? Romanul Translucid s-a născut dintr-o scriere poetică. Eu dintotdeauna am scris poezie, îmi place poezia și asta se întâmplă în continuare. Am și un volum de poezie publicat la casa de editură Max Blecher, apărut în anul 2014. Preocuparea pentru poezie, cum am spus, a continuat și la un moment dat, dintr-o scriere poetică, inspirată de citirea multor poezii scrise de poetul american Billy Collins, s-a născut un personaj, un poetic, care destul de repede a simțit nevoia să dialogueze cu un alt personaj și să se întâmple tot felul de lucruri între aceste personaje, să apară alte personaje, să apară o țesătură de întâmplări și așa mai departe. A apărut pur și simplu din această nevoie de interacțiune a personajului inițial cu alte personaje și crearea unui fir epic, bineînțeles. Translucid a fost foarte bine primit, mă uitam și la critici, uite, îl citam pe Cosmin Perța care spune că este un debut de neratat și mă gândesc la presiunea care apasă acum pe umerii Ligei Pârvulescu. Cât de mare e până la urmă presiunea următorului roman după acest debut de succes? Îmi place să trăiesc viața, să spun așa, îmi place să trăiesc în prezent și să mă bucur de ceea ce este acum. Încă nu am ieșit din atmosfera acestui roman și a personajelor și a întâmplărilor care se regăsesc între coperți. Presiunea prefer să o simt puțin mai încolo, ca să spun, dacă pot să o amân și să mă bucur de ceea ce este acum, pentru mine este foarte bine. Deci în momentul de față predomină bucuria. Pentru cineva care nu s-a întâlnit încă cu acest roman la editura Litera,
De ce a trebuit să-l deschidă? De ce a trebuit să-l citească? Prin acest roman, prin publicarea lui, eu am încercat, încerc de fapt să aduc cititorului o experiență aparte. Este ceva, un roman în care cred că orice fel de, orice tip de cititor găsește, se regăsește, se poate să regăsească lucruri care îl atrag, care îl interesează. Se petrece la acțiunea la câțiva ani după perioada prin care trecem acum, deci după ce se termină această situație cu criza, cu COVID-ul. Este, bineînțeles, o combinație de elemente reale și fantastic. Pornește din realitate, se transformă într-o distopie, pornește de la un fapt care se întâlnește în viața de zi cu zi, pentru oricine, toată lumea a auzit de acest lucru, în viața unei studente din regie, care are o aventură de o noapte în urma căreia avortează, deci se soldează cu un avort această aventură. Numai că din acest moment lucrurile se transformă în sensul că firul epic nu merge pe calea clasică. Se întâmplă foarte multe lucruri neașteptate. Această situație practic contaminează întreaga lume în care trăim și de aici începe firul distopic, iar finalul este neașteptat. Deci nu este un final de distopie. Nu vreau să spun mai mult pentru că nu vreau să stric surpriza finalului și a plăcerii citirii cărții. Apreciem că nu ne dai spoilere. Ligia Prăbulescu, pentru cei care iubesc să citească, iubesc și sfaturile din partea unor cititori profesioniști, ca să zic așa, și din partea unor scriitori. Care ar fi recomandările tale? Care sunt cărțile românești pe care le-ai citit în ultima vreme cu plăcere și ne-ai recomandat să le citim și noi? Chiar în ultima perioadă, având în vedere că am avut bucuria și onoarea să intru cu această carte în colecția Biblioteca de Proză Contemporană a editurii Litera, m-am bucurat să citesc o mare parte dintre cărțile care au fost publicate înaintea mea, să-mi cunosc pe această cale și colegii de colecție. Și pot să spun că am fost impresionată foarte plăcut, mi-au plăcut foarte mult toate, fiecare în stilul ei. Doina Ruști are în colecție romanul Omulețul Roșu și Paturi Oculte. De asemenea, Radu Găvan cu Iisus în Întuneric mi-a plăcut foarte mult. Liviu Stan cu Salamandre este un roman care a apărut de curând și care iar este cu o construcție deosebită și mi-a plăcut. Și Mihail Victus, care este ultimul volum publicat la editura Litera în colecția de Biblioteca de Proză Contemporană, cu toate păcatele noastre. Este o poveste foarte, foarte frumoasă și toate aceste cărți sunt minunate și greu de lăsat din mână, ca să spun așa. Așa este. Așa este și translucit pentru toți cei care au reușit să citească cartea. Este descrisă foarte, foarte scurt de critici, drept un debut de neratat. Este la editura Litera în Biblioteca de Proză Contemporană, în această colecție care, iată, deja aniversează un an de la apariție. Ligia Pârvulescu, mulțumesc foarte mult pentru că am fost împreună la Europa FM și să ne citim în continuare și să te citim în continuare. Mulțumesc foarte mult pentru invitație, m-am bucurat foarte mult să stăm de vorbă, a fost o plăcere și o zi bună tuturor! Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine!